Fii autentic, fii integru și fii drept. Bine, legea corespondenței este o cheie a transformării personale. Ea ne mintește că realitatea noastră exterioară este un ecou al realității noastre interioare. Dacă dorim să vedem schimbări autentice în viața noastră, trebuie să începem prin a schimba ceea ce se află în noi. La fel cum un sculptor dă formă unui bloc de marmură pentru a crea o capodoperă, și noi putem modela propria noastră viață prin conștientizarea și aplicarea acestei legi. Universul este o oglindă. Ceea ce oferi, aceea primești. Deci, ce alegi să reflecte lumea ta?